o săptămână, pe timpul nopții, după retragerea trenurilor în depouri, 14 artiști au transformat stația de metrou romană într-o galerie de artă contemporană. Vedem picturi murale sau realizate în tehnică paste-up cu instalație de obiect, lucrări grafice sau realitate augmentată. Ne-am dorit dintotdeauna să lucrez în spațiu public. Mi se pare că arta din spațiu public e mai accesibilă oamenilor și în plus că metrou este un loc în care cobori și te desprinzi de lumea exterioară. Metroul devine și un spațiu cultural, urban. Asta e povestea. Metroul trebuie să fie așa. Nu e în sine doar un spațiu prin care alergăm, din care ieșim și reintrăm fără să avem niciun fel de contact de fapt cu ce reprezintă el așa nivel culturii urbane a orașului București. Are la bază o grămadă de determinare și dorința imensă de a aduce artiștii în contact cu călătorii, cu locuitorii orașului. Cel mai bun loc pentru a putea comunica cu cât mai mulți oameni din oraș este stația de metrou. Ideea proiectului nu este de a decora pur și simplu stațiile de metrou, ci de a promova mișcarea artistică contemporană și viziunea artiștilor despre timpul pe care îl trăim. Expoziția de la Piața Romană este a doua organizată în subteran după cea de la stația Izvor. Nu există o temă, nici nu ne-am gândit să fixăm o temă anume, pentru indiferent pentru ce stație, în ce stație am intrat. Artiștii au avut libertatea de a alege spațiul și de a se raporta la el. Majoritatea sunt create în ideea călătoriei adaptate la spațiile pe care le-am avut la dispoziție, la suprafețele pe care le-am avut, care sunt atipice cu totul, adică nu e ușor să intervii pe faianță, pe mozaic. Deci nu există o temă generală a expoziției. Tema în sine e doar orașul lemn. Lucrarea de față a pornit de la ideea trecerii prin pandemie și a vrut să fie o lucrare imersivă care să aducă exteriorul în interior, așa cum ne-am dorit noi când eram în perioada de pandemie și stăteam în izolare. Din cauza asta am ales scările de aici și lucrarea practic e o imagine din exteriorul scărilor rulante care trec pe aici. Ați observat probabil că toată lumea folosește un telefon non-stop, mai ales în metrou, am remarcat lucrul ăsta, că lumea e blocată în ecran și sperăm că în felul ăsta poate le oferim niște momente de respiro, de evadare din lumea asta virtuală și atât. Avem acolo o lucrare care se referă la asta, lucrarea Andrei Toma. Adresat tuturor oamenilor care folosesc metroul, dar și mai mult oamenilor care ajung să audă de el și își doresc să intre în spațiu și să vadă lucrările făcute de noi.